Salutare, ne aflăm pe strada Liviu Dileanu 7/6. Vom încerca un format nou, cu cameră de pe ștativ, deocamdată de pe ștativ, cât nu am operator, dar nu-i nimic. Și cu ștativul ne vom descurca cumva. Eu simte bine sau rău? Serios? Ești pe trotuar sau pe carosabil? Hai treci, că ești Bună ziua! Aș fi vrut un echipaj de poliție. La Liviu Dileanu 7/6. Bună! De ce nu vă dați într-o parte? Deci un pieton nu poate să stai pur și simplu, că închipuți să o spart roata, da? Că închipuți. Și eu că n-am drept să mă opresc cu bicicleta să rezolv problema, dar tu spui, deși eu stau aici pe trotuar. Tu te-ai oprit și ai pus bicicleta Și aici poți sparge roata. Tu înțelegi? Da. Tu mergi și-l Altșin? Nu copilul trebuie să meargă pe trotuar. Cu mama, cu copii. Da, trebuie mașinile să se deplaseze pe trotuar, așa-i? Dar știu om că... Dar nu ești om sau cum, dacă n-am dat să om. Fă ceva, hai să văd, faci ceva. Oamenii stau parcat aici, cum să iasă? Hai cam așa să-i lămăresc poliția cum să iasă. Cum o intrat așa să iasă. Dar nu cu amendă, dar pe urmă n-ați mai intre dacă... Dar dacă e gata să achite amenda, să mai intre odată. Am chemat echipajul de poliție, deja îl așteptăm. Deja este un pretendent, un șofer care l-a zis mai devreme. El era foarte indignat că nu i-am permis să treacă pe trotuar. El, cu toate că să consideră că trotuarul este pentru deplasare automobililor. Acestea sunt automobilele care sunt parcate nereglementar. Se intri la magazin, care, Da. dacă are bonul de plată, Da. să dea voie să treci pe trotuar. Adică orice client a unei instituții are drept să deplaseze pe trotuar, că el are nevoie să cumpere ceva, să procure, da? Și să de la parcare tot are nevoie. La care parcare? Unde e parcare? Unde e parcare? Parcarea se indică corespunzător. Este semn cu litera P. Da, dar aici unde este semn, este marcaj. Nu de vreau să... Măcar un criteriu. Și vă spune dumneavoastră că și parcare doar că se parchează automobil? Sau mama cu cărușoră, că unde trebuie să ducă când vine ca și un automobil peste dânsa? Și cu unul de mânuță încă mai mergi, sau cu doi, sau poate încă și însărcinată? Sunt multe lucruri în oraș, încep mașini împrăcate, într-adevăr, și pe trotuar. Da, da, da. Omul nici nu încape să treacă pe el. Da. Eu zic, da, dar aici doar nu e aceeași situații care... Apoi când se deplasează o mașină încoace, este loc pentru ca să treacă un pieton. Ca de ce mașina să oprește, să spune mai pe dreapta și dă voie să treacă. Dar nu trebuie nici, dar dacă el nu mă observă, dar dacă e o domnișoară sau un bărbat care a încurcat pedala, Nu dăm așa de... dar dacă frâna s-a defectat, El a să calce pe poftim? el a să răspunde de asta. Eu să aștept când el a să ne ușidă copilul sau pe mine și pe urmă să răspundă a Am cazurile. înțeles că mă Da. vrei să ai like-uri. Eu le am like-urile, eu și fără asta. Și de atât nu mă lucrez pentru asta, mă faci treburile. Nu, asta e activism, asta e gratis. Lucrezi când îți plătești. Șoferii nu se stimează, nu când pe pietoni. Doresc multe like-uri. Matale și primul care îi spui. Da, poți dislike spui. Cred că. Asta e și de atunci eu aștept ca aici cu indicatorul. Păi lumea spune like-ul, nu, lumea să-l pună like-ul după merite, să spună, bravo mujicul, a spus corect. Cât de bine ar fi ca aceste automobile să nu fie pe acest trotuar. Da, la momentul de față ele nu stau direct pe trotuar, dar situația, până ajunge ele la locul lor de parcare, ele parcurg un drum destul de lung și care nu este drum, dar este trotuar. A venit echipajul de poliție, vom vedea ce vor spune. Este ceva... Indicatoare. Ați spus că acolo sunt niște indicatoare care le permit să parcheze aici, da? Și eu o leacă să rămân nedumerit când îmi spune poliția că acela e indicator care scrie mod expert. Dar eu scriu Muș Bahmuteanu Adrian acolo și a să fie indicator. De ce agenții de poliție consideră că omul care solicită un echipaj de poliție e numai decât un prost, e o legumă care nu știe drepturile și nu știe regulile de circulație. Eu dacă lui explic că aici nu este loc de parcare, dar el îmi spune că este indicator. Unde? Când îl întreb unde el vede indicator, îmi spune plăcuțele și ele. Care plăcuță? Scrie mod expert pe ele. După așa, agenții de poliție trebuie numai ochi și ochi. Fiindcă ei, nu știu, pe viitor eu aș vrea agenții de poliție să nu vină și să înlămârească, dar să înceapă să lucreze. Eu nu-i chem la stat la vorbă, dar îi chem să-și îndeplinească atribuțiile și e foarte straniu dacă aici este un indicator care ar permite parcarea pe trotuar pe acest segment de drum
cum îi spune șoferul, adică cum îi spune agentul de poliție, de ce l-ar amenda pe acest șofer. Și pe lângă toate celelalte că pune viața pietonilor în pericol, ei încă își distrug trotuarul care deja pare, cred că vreo 2 ani, nici 2 ani nu are de când e dat în exploatare. Nimeni nu repară, dar toți vor să strice. Селе. Azi o să lucrez. Se pare că agentul de poliție totuși va lucra, a înțeles care e funcția lui și a înțeles pentru ce el este aici. Și îi mulțumesc lui totuși până într-un final, el a înțeles că trebuie amendați șoferii care încalcă regulile circulației. Și plăcuța cei care e afișat acolo pe gard, de valoarea 0. Ești proprietarul? Poliția a venit ca tare să evacueze automobilele. Sau te duci la dânsul pentru amendă sau te aștepți când îți vine evacuatorul. Iată, copiii pe trotuar, puteți vedea, se plimbă, pot autodrept să fie distrați. Și iată cum automobilele din spatele, cât spațiu rămâne pe trotuar. Apoi o țin, de aceea și stai. Șoferul la telefon nu a răspuns când a fost telefonat, dar a încercat să plece fără neobservat. Dar agentul de poliție totuși a fost bravo până într-un final. La mașină. Da. Ai permis? Explică și trotuar și nu. Eu explic trotuar, explic ajut acolo și Poftim? acolo. Unde stau mașina. Tot e o bucată de trotuar. Dar este un indicator. Că cum se indică trotuarul? Asta, trotuar sau parcare, cum se indică mai corect? Spui că e parcare. Trebuie un semn, P sau marcaj ceva. Așa că pur și simplu s-a parcat unul și din urma lui... E parcare ilegală. Dacă e parcare ilegală, înseamnă că nu e parcare. Șoferul este foarte indignat, care de achitat amenda, dar ce să-i faci? Se întâmplă. Pe viitor sperăm să învețe reguli circulației sau să fie lecții ziua de azi. Da, evacuatorul vine la noi. Menționez faptul că agentul de poliție într-un final și-a făcut lucru. Primul automobil se începe a încărca. Evacuatorul și așteaptă rândul, al doilea. Următoarea generație sperăm că se va învăța de la așa momente că nu se poate deparca pe trotuar și trotuarul este pentru ei când merg pe jos. Proprietarul automobilului Lexus, deci nu că regula, dar legea a scris așa, că șoferul care a încălcat regulile circulației, mașina este lipită deja, pregătită pentru evacuare și a venit și evacuator, trebuie să-l achite și evacuatorul. Până mai am vorbit civilizat cu Oprește-ți telefonul, N-am te să-l rog. opresc. N-am să-l ce? opresc. De ce? Tu locuiești aici? Da, locuiesc aici. Ok. Mă deplasez pe trotuarul ăsta și vine automobilul peste mine și... Ai ceva să mai spui? Am să spun fiindcă... Tu n-ai cumpărat trotuar, tu ai cumpărat apartament, n-ai cumpărat trotuar. Automobilul cu disperare își cheamă proprietarul. Iar proprietarul ia-l de unde nu-i. Pe mine mă deranjează când eu mă deplasez pe trotuar, că vin automobilele peste mine. Nu când trebuie să merg pe acolo, dar vreau pe trotuar să merg și în siguranță. Dar nu când dă cineva în spate și mă lovește, sau pe copilul meu poate să-l lovească, sau pe un cărucior, sau e ca cum și mamele cele au spus că foarte des aici se întâmplă diferite lucruri rete. Dar ești și vom încurca. Dar este pentru că fix așa iese de pe trotuar și fix așa intră. Am văzut riscul potențial de la fiecare șofer. Sunteți activistul cum văd. Foarte activ. Agentul de poliție la momentul de față trebuie să plece la altă chemare, din motiv că evacuatoarele sunt ocupate cu alte chemări. E straniu un pic lucru, dar să admitem. Dar promite că va veni mai târziu și până în seara vor fi evacuate toate automobilele din zona dată.